Să mergem, stimaților domni. Actorul meu preferat, din anumite puncte de vedere, un actor ghinionist. Dacă ar fi trăit după 90, poate ai făcut filme și în, la Hollywood și poate în Franța sau în alte țări. Este un actor foarte bun, este un actor carismatic. Am reușit să aflu mai multe despre dânsul prin intermediul Oane Pelea. Cred că este tipul de actor care putea să joace aproape orice rol. A jucat și roluri de comedie, a jucat și roluri serioase. Când ai început să vezi filme istorice? Nu mi-am amintesc o vârstă, dar la un moment dat, când vezi, după ce vezi un film, îți vine și zici, hai să văd ce a mai făcut acest regizor. Nu știu, primul film cred că a fost chiar Mihai Viteazu. Nu-mi dau seama acum cât timp. Cred că prin anii 2000-2001 am văzut Mihai Viteazu, l-am văzut la televizor, mi-a plăcut. Pentru răzvrătire, din porunca Măriei sale Alexandru Vodă, ești prins, ban al Craiovei. Nu în biserică. Am fost extrem de interesată să aflu cât mai multe date istorice despre Mihai Viteazu. Și inițial am vrut să văd cum este văzut asta și din perspectiva cinematografică. De aceea am fost tentată să văd și filmul lui Sergiu Nicolaescu. Cercetând istoriile istorice și comparând cu filmul lui Sergiu Nicolaescu, am descoperit destul de multe date denaturate, filmul fiind evident o ficțiune. Cu siguranță nu o să-l găsim într-un film adevărul istoric. Kennedy's legacy is defined in part by the manner of his passing. The sound of the muffled drum sweeps in melancholy waves over the hushed throng, a hush broken only by a stifled sob, a murmured prayer. Down this avenue of those haunting images that have left a permanent scar on the nation's psyche, memories that refuse to fade. An eternal flame is lighted before the grave by Mrs. Kennedy, the first such memorial to burn in Arlington Cemetery. After the assassination, Kennedy's presidency rose to a mythical status. His actual performance in office judged in part on how he died. But the words that are etched into stone around his grave at Arlington reflect not the way his life ended, but rather an especially hazardous period in American history. Days of challenge and danger. Dincolo de cercetarea științifică, de munca pe care trebuie să facă un istoric, misiunea lui este neîmplinită dacă nu popularizează ceea ce află, ceea ce crede despre istorie. Și cred că un festival de film istoric atinge acest obiectiv. Există un eveniment similar care se întâmplă în Franța. Este singurul eveniment pe care l-am găsit la nivel european. El se întâmplă deja de peste 20 de ediții la Pessac, lângă Bordeaux. Și pentru noi trebuie să recunosc că este un model. Un festival de film istoric nu înseamnă doar îndrumarea sau controlul făcut de o echipă de istorici sau de oameni din administrația locală. Este o echipă mult mai largă, mai complexă, cu istorici de film, cu oameni pricepuți la evenimentele artistice și atunci cred că atât inițierea cât și controlul cât și concluziile finale, țin de o echipă întreagă, o echipă multidisciplinară. Suntem pe drumul cel bun, din punct de vedere al conținutului și al direcției pe care am abordat-o, însă mai avem foarte mult de lucrat pe partea de echipă și pe partea de parteneri ai festivalului. De anul trecut a apărut Școala de Vară, anul acesta deja chiar a depășit nivelul așteptărilor noastre prin implicarea lectorilor, prin implicarea celor înscriși la Școala de Vară. În ședința de bilanț am văzut că ei vor să treacă din etapa de oaspeți ai Râșnovului în cea de membri a echipei de organizare. Ori în momentul în care vezi dorința de implicare, lucru mai rar întâlnit din păcate în zilele noastre, îți dai seama că acest festival a fost un eveniment așteptat. Mă voi raporta la propria mea prezentare, care a fost despre Corneliu Coposu, care în cele din urmă am putea spune că
și a sacrificat viața pentru un ideal, un ideal național. Să faci 17 ani de pușcărie pentru anumite principii, pentru anumite valori, să-ți respecti înaintașii, să-ți respecti semenii și mai ales să nu cedezi în fața șantajului celorlalți, este un lucru enorm care în ziua de astăzi este rarisim. Este o atmosferă prietenoasă, am dat de oameni foarte, foarte inteligenți, oameni care, de la care am ce învăța și până acum merge totul foarte bine. Găsesc această inițiativă, Festivalul de Film Istoric de la Râșnov, ca fiind una extraordinară. Am găsit niște oameni minunați aici și atât din punct de vedere educațional, cât și din punct de vedere cultural. Festivalul nu poate decât să aducă un plus în societatea românească, fiind evident un catalizator pentru de personaje, evenimente, filme pentru Râșnov. Au venit lectori specializați nu doar în film, ci și în istorie, și în diplomație, și în multe alte lucruri, astfel încât pot să spun că nu există deloc o dezamăgire. You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. That you will faithfully execute the... It all began on a cold January morning in 1961. Preserve, protect and defend the Constitution of the United States. Preserve, protect and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Cred că e o posibilitate de a readuce în discuție modelele și cred că orice posibilitate de a pune în discuție această chestiune trebuie folosită la maximum. Mă gândesc la Corneliu Coposu acum și vă pot spune cu mâna pe inimă că empatizez cu asemenea personaje din istoria noastră națională și îmi doresc ca asemenea personaje care au dat dovadă de sinceritate, onestitate, dârzenie pe parcursul vieții. Îmi doresc ca ele să constituie modele pentru tânăra generație, generația mea de azi, care dacă vor urma asemenea exemple, vor putea să depășească momentele dificile cu care se vor confrunta pe parcursul vieții lor. De mic am avut o pasiune pentru istorie. A fost mai mult o întâmplare fericită decât altceva, sincer. Am aflat destul de târziu și am avut norocul să mă selecteze și pe mine. Avantajul relativ este al celuia care s-a născut mai devreme, a trăit mai mult și deci a prins mai multe evenimente la viața lui. Vă place istoria? Găsiți cu un film pe tematică istorică poate face un bine colectivității? Evident că da, și festivalul este o reușită foarte mare. Eu chiar mi-aș dori să fie încă mai cunoscut și voi vorbi despre acest festival, că e o idee foarte bună. E o tematică foarte variată, tipuri de filme diferite, pentru că avem documentare, avem filme de ficțiune care utilizează istoria ca background. Pe la Manchester, ideea asta cu filmul istoric ține așa cât de cât, tangențial? Filmul istoric, da, englezii fac film istoric, dar în general sunt făcute de organizațiile mai mari. Sunt și filme independente care tratează subiecte istorice, dar mai puține. Îmi place foarte mult filmul istoric. Văd cu mare plăcere filme istorice, de câte ori mi se oferă ocazia. Și particip afectiv, adică mă enervează multe filme istorice pentru că mi se pare că sunt într-un fel sau altul subiective. Altele îmi produc satisfacții pentru că, dacă vreți, favorizează sau ratifică ceea ce credeam și eu despre evenimentul respectiv. Mă uit cu mare, mare plăcere la filme istorice. Mai ales că multe filme istorice pot fi categorisite și ca filme politice. Probabil că cele mai multe filme istorice sunt și filme politice și ăsta e un domeniu care mă pasionează. De astăzi înainte, mă liberez în fața lui Dumnezeu și a voastră de orice îndatoriri și închinăciuni. Și tot așa voi libera
de acei supuși ai mei care mă vor urma. O viață avem, români, și o cinste. Deșteptați-vă, că am dormit destul. Conceptul de epopee cinematografică națională care a funcționat în România de dinainte de 1989, ți se pare suspect? Nu mi se pare suspect. Sunt părți bune și părți rele ale acestui concept. Eu prefer să le văd pe cele bune, pentru că fiind, cât de cât conștienți de anumite lucruri, putem separa partea propagandistică și partea de care era specifică acelui regim. Și putem vedea creația, părțile ei bune, părțile frumoase și trebuie să recunoaștem că sunt niște realizări impresionante cinematografice. Poate că ar fi neobișnuit pentru România, fiindcă filmul istoric e de obicei prizat la televizor în ceasuri târzii de seară și nu întotdeauna de bună calitate. Un festival de film istoric, un festival de gen, antrenează foarte mult interes, nu doar de la specialiștii scrisului istoric, dar tot ceea ce ține de cinematografie și de marile montaje, până la urmă. Așadar, neobișnuit pentru România, fiindcă nu există încă o cultură a genului, dar, iată, începe să apară, foarte comun însă în toate celelalte state civilizate. E un motiv de bucurie și de speranță, evident, că asemenea prilejuri vor continua să existe și să fie organizate. Filmul istoric nu este, prin definiție, ceva comercial. Este un film de nișă și așa va rămâne. Din punct de vedere didactic, sunt multe filme care ar trebui date în școli, în licee, în facultăți mai ales. Puține filme au un caracter istoric și sunt comerciale. Filme cu actori mari, filme... De exemplu, a fost un film comercial, Mihai Viteazu, a fost Nemuritorii, care se difuzează și care au avut succes și de piață. Și înainte și sunt revăzute cu plăcere și acum. Ziua care a fost dedicată lui Amza Pelea a fost un moment extrem de emoționant, un moment care s-a încheiat cu concertul lui Mircea Baniciu în cetate, după care a urmat filmul Nemuritorii și spre surprinderea mea, fiindcă nu este prima dată când am difuzat filmul Nemuritorii, l-am difuzat și la prima ediție, când de asemenea Sergiu Nicolaescu încă trăia și aveam o înregistrare proaspătă realizată cu ajutorul dumneavoastră. De această dată se pare că acest film a avut un impact și mai mare și am avut foarte mulți oaspeți și foarte multe persoane dornice de a participa la acest eveniment. Am fost în cetate la Nemuritorii, a fost un film foarte bun, Amza Pelea joacă un rol excelent și a fost și o atmosferă foarte, foarte interesantă aici, să-l văd exact în cetatea Râșnov, unde a fost filmat. Cel mai bun rol, multă lume spune că este rolul lui Ipu și ce este cel mai important, filmul lui Amza Pelea au trecut proba timpului. Doamne miluiește! Clar că ajungem acolo unde ne dorim, în primul rând în mediul studențesc, în mediul celor care iubesc filmul istoric,
pentru că nu, la școala de vară nu au participat doar studenți la istorie. E clar că la cum se dezvoltă acest proiect, mai demonstrăm o dată că la Râșnov viața bate filmul. Pentru că dacă până acum Râșnovul era cunoscut și ne foloseam foarte mult de identitatea culturală, de tradiția Râșnovului în domeniul, iată, și al filmului istoric, eu zic că prin amploarea pe care a luat-o acest festival, prin dragul cu care s-au legat foarte mulți oameni de acest festival, deja el tinde de a depăși cumva punctul de la care a plecat, de a pune în valoare niște tradiții pentru orașul nostru. El în sine reprezintă un punct de reper. Fără a fi un expert, pot spune că sunt un cinefil și trebuie să spun că am și utilizat foarte mult ca profesor filmul, da? Filmul ca instrument pedagogic. Pasiunea ta pentru Antonioni. Da. De unde vine? E pasiunea care e în legătură numai cu Antonioni, ci și cu făcut neorealismul italian, pornind de la Rossellini, mai ales la Fellini. Și interesant drumul pe care îl parcurge fiecare. Fellini fiind discipul al Rossellini și trecând dincolo de neorealism. Și Antonioni care continuă și reafinează într-un festivalul acesta. Cum poate fi decodat astăzi, din percepția generației tale, mesajul acestui film, de care unii spun că ar fi cam datat? Da, depinde. Este un film datat prin scenele de început. Dar are mai multe nivele de înțelegere, la fel ca frumusețea în sine, care are mai multe nivele de frumusețe și ține de ochii privitorului. Până la urmă. Reprezintă foarte bine mentalitatea, aerul, atmosfera unei epoci. E unul dintre filmele cele mai reprezentative, după mine, a spiritului anilor respectiv. 60, sfârșitul anilor 60, revoltele din campusurile americane, în mod special în California. E foarte reprezentativ. Nu mai sunt multe filme care să capteze atât de bine atmosfera respectivă. Filmul are mai multe nivele de accepțiune. Avem cel pasional, să spunem, cel din deșert. Vedem filmul ca poveste de dragoste a doi oameni care nu se vor mai întâlni, a unui damnat și a unei fete care nu știe în ce direcție să se îndrepte. Și mai avem un film, să spunem, revoluționar, poate propagandistic, prin prisma scenelor de început, celor discuții din campus și în ceea ce privește violențele polițiștilor. Come on,
Care ți se pare secvența cea mai provocatoare? Sigur, este nu e scena de început cu în care se tinerii se împușcă cu polițiști, pentru că era la ordinea zile. Scena din deșert. Practic, dorința de eliberare a tinerilor de constrângerile simțite în societate, de dorința de a evada din rigiditatea sistemului, așa cum înțelegeau ei. Și felul în care, pur și simplu, ajuns să se simtă cumva cenzurați în a-și manifesta afecțiunea în propriul lor stat. Și acolo unde nu existau reguli, nimic, era pustiu, ei s-au reîntâlnit ca la începutul vremurilor, cred. Mai existau scene amoroase destul de provocatoare în epocă, însă acesta din deșert, din natură, în care se combină scene de erotism cu un soi de dans modern și faptul că cei doi sunt dublați, triplați și completați de un întreg număr, un întreg corp de tineri care fac aceleași gesturi, același dans erotic și dezlănțuit, arată faptul că tinerii își doresc mai mult să se manifeste, își manifeste sensibilitatea, emoțiile și poate mai puțin partizanatul politic. Cea de-a cincea ediție a Festivalului de Film Istoric de la Râșnov a propus o tematică profundă, dezbătută în cadrul întâlnirilor de la școala de vară și completată în chip fericit de oferta cinematografică din program. Un cercetător de la Institutul de Studii Balcanice din Salonic a conferențiat despre dramatica perioadă traversată de societatea greacă în timpul regimului coloneilor. Există multe filme legate în special de războiul civil, în special în ultima perioadă, pentru că acum se cunosc mai multe lucruri, se poate vorbi mai liber, lumea este dispusă să accepte anumite situații pe care poate acum câțiva, 20-30, poate că nu l-ar fi acceptat. Sunt filme, într-adevăr, foarte dure, adică reflectă realitatea asta din perioada respectivă destul de bine. Consider că este foarte important pentru tânăra generație care nu a trăit această perioadă să vadă aceste filme, să înțeleagă anumite lucruri, anumite mesaje. Anii 60 ai secolului din urmă au însemnat o perioadă de frământări multiple în lume. La începutul acelui deceniu, în fruntea Statelor Unite ale Americii, s-a aflat un președinte carismatic, dar mandatul său neterminat are și astăzi enigme care incită imaginația jurnaliștilor și a cineaștilor. Așa s-a întâmplat că acum 50 de ani, când a avut loc tragicul eveniment în istoria americană al asasinării celui de-al 35-lea președinte al Statelor Unite, John Fitzgerald Kennedy, mă aflam acolo. Eram un foarte tânăr diplomat în aparatul delegației române la adunarea generală a Națiunilor Unite și deci am prins discursul rostit de președintele Kennedy în septembrie 63, cu două luni înainte de a fi asasinat, în fața adunării generale a Națiunilor Unite. Și spuneam că a fost una dintre rarele ocazii în care sala era absolut plină și nu exista mișcarea vânzoleală normală din sală, în care lumea se mai scoală, mai discută cu altcineva,
chiar dacă cineva este la tribună. De data aceasta nu s-a mișcat nimeni. Deci spuneam, în noiembrie am fost părtaș la șocul anunțului asta crimei de la Dallas și am văzut o întreagă națiune și un oraș cum este New York-ul dintr-o dată într-o stare de stupoare și chiar de panică. Interesant este că întreaga presă, televiziunea, erau pline de cele mai ciudate și neverosimile speculații în acele zile. Și mă gândesc că oamenii politici responsabili ale vremii au avut o sarcină dificilă să liniștească lucrurile, pentru că era pericolul ca întreaga națiune să fie cuprinsă de o isterie irațională. Those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction, unleashed by science, engulf all humanity in planned or accidental self-destruction. M-au impresionat foarte mult documentarele despre Kennedy. Sincer, nu eram la curent cu bolile de care suferea, dat fiind faptul că erau atâtea maladii. Pe de o parte, unele transmise genetic, pe de altă parte, altele cauzate de medicamentele pe care le lua, amfetamina în cele din urmă. Iar astfel s-au completat foarte bine, pe de o parte, documentarele aduse cu prelegerile, deoarece la un anumit moment dat, într-o anumită dimineață, s-a vorbit despre lipsa de măsură, hibrisul, despre care s-a vorbit încă din antichitate în poeziile lui Eschil și așa mai departe. Ei, Kennedy, într-adevăr, a făcut anumite excese, iar aceste excese probabil au influențat politica Statelor Unite, atât cea externă, cât și cea internă. Și în cele din urmă, probabil, și sfârșitul său tragic pe care l-a avut. Cred că măsura este un element esențial în viața de toate zilele și mai ales atunci când avem nu numai o profesie, dar mai ales o misiune, aceea de conducător. Atunci când trebuie să conduci, trebuie să și cunoști, să și ai simțul măsurii. Iar asta, într-adevăr, m-a ajutat să înțeleg mai bine nu neapărat istoria, ci tot fenomenul politicii, pentru că politica este învăluită de mister în cele din urmă. After I came back, I asked myself, why was I, the chief of special ops, selected to travel to the South Pole at that time to do a job that any number of others could have done? And I wondered if it could have been because one of my routine duties, if I had been in Washington, would have been to arrange for additional security in Texas. So I decided to check it out. And sure enough, I found out that someone had told the 112th Military Intelligence Group at 4th Army Headquarters at Fort Sam Houston to stand down that day over the protests of the unit commander. Ești îndrăgostit de istorie și de film. Și de un film important al cinematografiei mondiale, zic eu, JFK, realizat în 1991 de Oliver Stone. Pentru mine a fost un film de impact. L-am văzut încă înainte să intru la facultatea de istorie la Iași și mi s-a părut foarte convingător. Mi s-a părut seducător, puternic, pasional, elocvent. Mi s-a părut un film, a fost de fapt un film care mi-a trezit un interes aparte pentru Kennedy și am început după el să-l văd altfel, cu alți ochi, să încerc să aflu mai multe despre el, să văd oarecum, să confirm sau să-mi infirm mie ipotezele pe care le-a înaintat Stone în film. Filmul este, din punct de vedere istoric, el, sau, să spun, are evident un temei factual și e evident că Stone a făcut o foarte bună muncă de documentare. Filmul nu pot să spun că are, din punctul ăsta de vedere, din câte știu eu, erori enorme sau că propagă falsuri. Dar e vorba despre un anume fel de construcție subiectivă, până la urmă, artistului.
a personajului Kennedy și a evenimentelor de acolo, care într-un fel m-a intrigat. Sigur că Kennedy e un erou, e un mit, e o legendă, despre asta am și vorbit. Dar am senzația că uneori este confiscat de o anumită, cel puțin de o anumită parte, de un anumit tip de sensibilitate politică în scop pur propagandistic. Și nu știu de ce am avut sentimentul că la un moment dat Oliver Stone face asta în favoarea unor idei în care el crede. Și ca să fiu și mai exact, am avut sentimentul că îl face pe John Fitzgerald Kennedy ceva mai socialist decât el a fost în realitate, trăgând în felul ăsta Oliver Stone spuza pe turta lui, ca să zic așa. I never realized Kennedy was so dangerous to the establishment. Is that why? Well, that's a real question, isn't it? Why? The how and the who is just scenery for the public. Oswald, Ruby, Cuba, the mafia. Keeps him guessing like some kind of parlor game, prevents him from asking the most important question, why? Why was Kennedy killed? Who benefited? Who has the power to cover it up? Filmul lui Oliver Stone a avut ca efect, deși era un film de ficțiune asumată, un film artistic, nu avea pretenții de documentar, dar a redeclanșat o reevaluare a celebrului raport al Comisiei Warren în legătură cu împrejurările și consecințele asasinării președintelui Kennedy. Deci avem de-a face în acest caz, pe care bine l-ați notat, cu un efect cibernetic de feedback, de buclă între viață și film. Pentru că filmul a declanșat efectiv o acțiune politică de reconsiderare la nivel de justiție și de reevaluare a probelor în legătură cu împrejurările asasinării lui Kennedy. Evident că e și un film politic și istoric cu atât mai mult. Însă eu nu-l văd într-un sens didactic sau nu mă aștept să învăț despre Kennedy tot ce n-am putut eu să aflu pe alte căi din filmul lui Stone. Însă mi-a plăcut foarte mult modalitatea lui de a argumenta ceea ce a prezentat. Chiar dacă e adevărat, fabrică anumite dovezi, anumite filme, fotografii, însă este un film foarte frumos, foarte bine făcut, un film care te prinde. Un interes viu la școala de vară de la Râșnov a fost stârnit de rememorarea activității senatorului Robert Kennedy, cel care la 5 ani distanță avea să aibă aceeași soartă ca fratele său, John Fitzgerald Kennedy. Your generation, this generation, cannot afford to waste its substance and its hope in the struggles of the past. For beyond these walls is a world to be helped and improved and made safe. În cazul domnului Bobby Kennedy și a fratelui său, sigur că luminile cinematografului au făcut posibilă păstrarea pe o perioadă mai lungă a memoriei foarte vii cu privire la activitatea lor politică și nu numai. Cred că România este într-o etapă în care are nevoie de modele și cred că a vedea cum își protejează alții modelele, cum le conservă pe parcursul mai multor generații, este un lucru pe care l-am putea replica și noi la un moment dat și cred că, da, e util să obișnuim oamenii, să obișnuim românii cu faptul că oamenii contează și că memoria cu privire la ei poate să trăiască peste secole. Dintotdeauna, misterele frontului invizibil au ațățat imaginația noastră. Istoricul și scriitorul Liviu Tofan este preocupat de filele încurcate ale spionajului românesc și împreună cu un cineast de la Paris s-a apropiat de o afacere tenebroasă cu protagoniști din țara noastră. Scriitorii Paul Goma și Virgil Tănase deveniseră extrem de incomozi pentru regimul comunist de la București, iar securitatea a decis să-i anihileze cu orice preț. Cei doi președinți
Ghiță au fost implicați într-o operațiune secretă care a dus la deteriorarea relațiilor diplomatice dintre cele două state. O confruntare în culise a serviciului de contraspionaj francez și a securității din România. Omul aflat în centrul acestei afaceri este Matei Pavel Haiducu, ofițer al Direcției de Informații Externe a Securității. Altfel spus, spion. On ne fait ce métier ni pour de l'argent ni pour coucher avec de belles filles. On fait ce métier par leader. În ce măsură credeți că filmul istoric, filmul de acest gen, poate lămuri lucruri esențiale pentru interesul comunităților? Avem de recuperat enorm în domeniul acesta din istoria noastră recentă și nu ducem lipsă de subiecte cu totul și cu totul speciale. Documentarul, sigur că ne-ar putea ajuta foarte mult, pentru că televiziunea, imaginea este principala cale de a ajunge la un public cât mai larg. Deci documentarele pe subiecte ale istoriei recente, cu cât am face mai multe, cu atât ar fi mai bine. Problema este că un documentar de acest gen presupune o muncă foarte intensă de documentare, care înseamnă foarte mult timp și înseamnă foarte mulți bani. Un documentar bun este, poate să fie aproape la fel de scump ca un film artistic de buget modest. Deci mijloacele sunt prima problemă de care ne lovim, iar după aceea ar trebui să avem un partener, cum ar fi de pildă televiziunea publică, prin care să popularizăm, să facem cunoscute aceste documentare. Institutul de Investigare a Crimelor Comunismului și Memoria Exilului Românesc a fost întotdeauna sensibil la acest tip de inițiativă. Noi suntem parteneri în acest an ai festivalului. Vrem să ne implicăm și mai mult anul viitor. Institutul a finanțat documentare istorice în trecut, finanțează și în prezent. Chiar acum, când noi purtăm această discuție, rulează un film care s-a făcut cu sprijinul financiar și nu numai al Institutului, despre afacerea Tănase. Afacerea Tănase începe pe 3 aprilie 1982 la Paris. Agentul secret Matei Haiducu sună la TSD, Serviciul de Contraspionaj Francez. Évidemment, la personne qui me répond, il me demande quoi ça signifie. Absolument, je vous vois, mais je ne veux pas venir en votre service. Et l'entretien va avoir lieu dans la voiture. C'est là que du coup, nous a annoncé lui tremblant, voilà, je voulais pouvoir. Parce que je suis un officier de la sécurité. Et si je voulais pouvoir faire cette déclaration, c'est que je suis chargé d'une mission extrêmement grave. Et cette mission extrêmement grave, c'est pas de collecter des renseignements, mais c'est de procéder à la liquidation de deux personnes qui sont des objectifs du pouvoir. Roumanie, en particulier Paul Goma qui a déjà fait l'objet d'une tentative d'assassinat par paquet piégé quelques années auparavant,
Et donc, tout le monde sait que c'est une des bêtes noires du régime. Et un autre dissident, Virgil Tanaz, écrivain et allemand, qui lui est devenu aussi un objectif, j'aime beaucoup le pouvoir. Există o explicație destul de plauzibilă, după părerea mea, pentru această slăbiciune a DST-ului din epocă, și anume că această slăbiciune a fost jucată. Respectiv, rețeaua Caraman și-a datorat fabulosul succes sprijinului tacit al autorităților franceze. Și în sensul acesta ne susține faptul că în acea perioadă politica lui de Gaulle era o politică vădit anti-americană, urmărind scoaterea Franței din structura militară integrată a NATO, ceea ce a și reușit, și delimitarea cât mai clară a Franței de NATO, ceea ce s-a și întâmplat prin mutarea sediului NATO de la Paris în Belgia. De aceea cred că este foarte plauzibilă teoria că succesul fabulos al rețelei Caraman s-a produs cu voie de la poliție. Hai, ducul se prezintă Nicolae Preșiță. Acesta îi dă o misiune care vine direct de la Nicolae Ceaușescu. Trebuie să incită pe Virgil Tănase și Paul Goma. Perspectiva opiniei publice, perspectiva de astăzi, impune cunoașterea adevărului așa cum a fost. Care credeți că e calea cea mai potrivită pentru a ne apropia de acest sens al lucrurilor? Avem astăzi de unde să... Unde să mergem să cercetăm și să aflăm ce s-a întâmplat în acea perioadă? Arhiva de la CNSAS este practic o comoară care nu a fost exploatată decât în mică parte până acum. Deci avem unde să găsim subiectele și cu mijloace gazetărești și cu mijloace de documentare, de cercetare științifică, putem să punem în valoare și să recuperăm această parte a istoriei ascunse, să o aducem la lumină și să contribuim în felul acesta la însănătoșirea cât de cât a societății românești. Întâlnirea aceasta între obiectivele și scopul institutului și filmul documentar este una care nu poate fi decât fericită, având în vedere că în secolul 21 educația înseamnă imagine, imaginea înseamnă în mod automat și imagine pentru institut, dar și imagine ca producție artistică. Ca în fiecare an, festivalul de la Râșnov a făcut o reverență și filmului mut. De data aceasta a fost propusă publicului vizionarea comentată sonor a capodoperei regizorului suedez Victor Sjöström, intitulată Vântul. Alin Zăbrăuțeanu, Mariană Rufi Câțu, Alexandra Andrieș și Radu Rădescu au reinventat povestea vântului care o terorizează pe eroina acestei pelicule, întruchipată pe ecran memorabil de actrița Lilian Ghiș. S-a creat un ambient sonor de tipul teatrului radiofonic, în care peste un layout prefabricat intervin elemente muzicale acustice și electronice cu inserturi de texte originale. La această ediție a festivalului de la Râșnov au fost prezentate și filme despre trupe celebre ca Rolling Stones sau The Doors,
precum și despre legendarii Bob Dylan, Jim Morrison, Jimi Hendrix, Eric Clapton sau Mick Jagger. Au concertat live spre încântarea noastră și artiști din România sau venit aici de pe alte meridiane. O, Doamne, fă ceva. Să nu trăiesc degeaba. O, Doamne, fă ceva. Dacă ar fi să faci un film istoric, la ce te opri? La ce personaj sau la ce context al istoriei ți-ar face plăcere să te oprești? Așa, într-o formulă imaginară. Sincer, m-aș axa mai mult pe prezent, m-aș axa mai mult pe situația din prezent, ceea ce privește relațiile internaționale, eventual m-aș axa pe istoria Americii și președintele Obama.